Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce trebuie tu să știi în acest moment în legătură cu situația în care te afli, ce anume se poate întâmpla, dar și surpriza în cadrul situației tale. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. De asemenea, poți să asculți și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra mov. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, te aștept cu drag pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. De asemenea, este și site-ul oficial cristinazurba.com, te invit cu mare drag acolo. Să vedem așadar numărul 1, care sunt mesajele. Deja a ieșit prima carte. De aici o femeie cu ochii verzi, este o femeie care este foarte sigură pe ea, poate avea părul puțin mai închis la culoare. Ok, aici o veste pe care urmează să o primești. Sau poate chiar, cine știe, un drum pe care tu vrei să-l faci. Nu? E ca și cum aici ești într-un moment în care afli secretul plăcerii, afli secretul abundenței. Poate ești într-o perioadă în care investighezi o situație, vrei să afli mai multe lucruri despre o persoană sau aștepți un răspuns privind planul financiar. Este clar un moment de deblocări pentru tine, da? Reușești să deblochezi ceva anume, reușești să ieși dintr-o situație dificilă, pentru că în momentul de față, uite, dacă ești femeie, văd pe cineva care vine către tine sau o veste, da, pe care urmează să o primești. Pe de altă parte, este un moment aici în care vrei un nou început, vrei un nou drum pentru sufletul tău. Problema, da, uite, ține de casă, da, poate e un bărbat aici. Poate este vorba despre o problemă care a fost sau care este în legătură cu o persoană din casa ta, din familia ta. De asemenea, văd că dacă ești femeie, da, îți dorești foarte mult casă, familie. Sau ești o persoană foarte sigură pe tine. Ești o persoană care are niște reguli așa foarte bine puse la punct. Și probabil, da, din acest motiv, să zic că lucrurile ți se pot părea destul de grele. E ca și cum ești o femeie cu personalitate și atunci e complicat, da, să atragi ceva. Pe de altă parte, văd că ideea de familie, ideea de casă, da, toate acestea sunt foarte importante. Mai simt energia unei persoane care își caută locul. Da? Pentru bărbați, aici poate așteptați o veste de la o femeie sau așteptați ca persoana asta să vă vină în casă. Hai să vedem în continuare. Ok. În continuare văd aici o bucurie pentru tine. Poate să fie vorba despre o decizie importantă pe care o vei lua sau poate să fie un moment în care cineva are de ales între două drumuri, între două situații. Poate să fie o alegere puțin dificilă. Pe de altă parte, văd în viitorul apropiat că va fi nevoie să te concentrezi atât pe viața privată cât și pe viața profesională. Cumva ar trebui să le îmbini pe cele două. Este o hotărâre aici foarte mare care se ia. Ok. Și se pare că toată această situație are legătură fie cu o persoană geloasă, fie cu o rivală, cu o tentație pe care cineva o are. Poate este vorba despre o femeie sau despre cineva care se bagă în toată această poveste, poate fi o femeie puțin răutăcioasă sau o femeie
care pur și simplu face doar ceea ce îi place. Poate să fie și o persoană care cumva nu vrea să dea drumul unei situații. Este o persoană așa puțin rece, cineva care te ia prin surprindere. Să vedem despre ce este vorba în final aici. Bun, în final văd aici o hotărâre importantă legată, nu știu, de o zi de sărbătoare, o zi mare. E ca și cum reușești să ieși din această agitație, reușești să ieși din această poveste. Poate să fie vorba despre un sacrificiu pe care cineva îl face, sau mai văd aici foarte clar faptul că ceva se închide, ceva se finalizează, doar că nu văd neapărat să fie cu scandal. Da? Totuși, ce văd aici este că tu vei reuși, uite, să ajungi acolo unde ți-ai propus în legătură cu situația aceasta. Dacă este vorba despre o relație, aici văd că în viitorul apropiat puteți să întâmpinați o oarecare dificultate, dar pe care o să reușiți să o rezolvați. Fie tu, fie partenerul, trebuie să faceți un sacrificiu, da? Trebuie să acceptați ceva anume, iar în final totuși văd aici că lucrurile devin foarte stabile, devin foarte sigure, văd o reușită pe de altă parte. Hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să începem cu șarpele ăsta de aici, că ceva nu-mi place, ceva e ciudat. Da, e o persoană puțin vicleană aici. Parcă e cineva care spune vorbe frumoase, vine cu buchetul de flori, vine cu vorbele, vine cu de toate, dar fie evită un sfârșit, fie este vorba despre ceva ce ajunge la sfârșit sau ceva ce trebuie să se termine. Falsitatea asta, răceala asta, toate aceste lucruri. Da? Cineva cam trebuie să ia aici o decizie oficială. Dacă e vorba de muncă, uite aici poate să apară o mică mare tensiune. Poate e cineva care tot a amânat o hotărâre sau poate este vorba despre un coleg, despre un prieten, despre cineva care aici tot a mințit, să zic așa. Văd o femeie, da, care pune punct, sau o femeie credincioasă, poate să fie și suferința unei femei aici. Deci cineva nu mai poate în situația asta, nu mai poate. Ia să vedem noi despre ce-i vorba. Deci ideea de sacrificiu pentru mine se accentuează aici, în etalare pentru tine. Uite, soluția pentru a reuși să ajungi la această stabilitate. Deci tu reușești să găsești soluția asta la o zi sfântă, la o zi mare. Poate să fie și o zi importantă pentru tine sau undeva pe la amiază. Atenție! Da? Deci tu aici reușești să găsești soluția. Uite, vine o veste de la o persoană care nu e atât de bună. Nu are intenții bune. Și din nou, deci e ceva legat de o femeie sau e ceva legat de o situație care este foarte incertă. Aici lucrurile nu sunt foarte clare, aș zice eu. Da? Văd o persoană foarte puternică, cineva care e fidel sau e stabil, e prietenos, cineva care, uite, parcă pune capăt la o relație sau cineva care vrea să clarifice o anumită situație aici. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Ok. Niște legături telepatice, adică așa cum gândești tu, așa gândește și persoana din mintea ta sau ești într-o perioadă în care ai o conexiune foarte profundă cu oamenii din jurul tău. Cineva spune că mi-aș fi dorit să fii aici cu mine și te rog nu te mișca, da? Te rog nu pleca, te rog să nu faci nicio mișcare. Deci, cineva care parcă te roagă aici să mai aștepți, te roagă să faci ceva. Este o persoană tăcută care pregătește ceva, care face niște schimbări. Să vedem îngerii romantici ce zic în situația aceasta. Pentru că e clar numărul 1, că aici ceva se hotărăște. Uite, tu e clar, deci vei avea niște discuții sincere,
în legătură cu un contract, în legătură cu o relație. Poate este și o discuție sinceră cu o prietenă sau cu un prieten și uite, persoana asta îți poate oferi niște sfaturi valoroase. Sunt niște discuții în legătură cu o căsătorie sau în legătură cu oficializarea unei relații. Poate chiar niște sfaturi pe care cineva ți le oferă în legătură cu ideea de relație serioasă, în legătură cu ideea de căsnicie. Poate cineva care vine și își cere sfatul, nu-i neapărat să primești tu sfatul ăsta, depinde de situația în care ești. Da? Însă e clar aici că niște discuții vor avea loc. Vor avea loc niște discuții foarte serioase. Și avem aici probleme în familie. Iubirea ta se vindecă sau se rezolvă problemele atunci când îți vei ierta părinții. Poate aici este un tipar, da, care se repetă, numărul 1. Un tipar care se repetă. Este vorba despre cineva care trebuie să se elibereze, pentru că, uite, undeva nu mai există atracție, nu mai există chimie. Da? Și atunci fie e nevoie să faceți lucrurile diferit ca să recăpătați atracția acolo, fie este vorba despre faptul că cineva trebuie să preia controlul asupra vieții sale și să iasă din acel blocaj, din acel gard. Da? Poate e vorba de mintea sa, când mintea sa nu găsește soluții, poate pur și simplu are niște oameni, da, care îl influențează sau o influențează. Să clarificăm puțin ultima parte aici cu hotărârea, cu tarotul meu. O să văd ce cu suferința asta, ce cu sacrificiul ăsta, ce se întâmplă. Ia uite, cineva care vrea să te revadă. Cineva care îți spune niște vorbe bune, e ca și cum îți spune tu ești superb, ești superbă, ești fantastică, ești o persoană extraordinară. Doar că, uite, iar mi-apare persoana asta vicleană, cineva care e înlăcrimată. Da? Și surpriza aici, uite, ține de cineva care poate are niște probleme, da? Poate financiare, poate de sănătate. Cineva care are niște probleme într-o relație. Uite, parcă e cineva care se sacrifică în legătură cu o situație anume. Pentru că avem, uite, cununie, relație și bărbat matur sau cineva care vrea să devină matur, cineva care vrea să își asume o relație. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Sper din suflet să fie de folos aceste informații. Îți mulțumesc că mi-ești alături, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita că dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți. Mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că mă urmărești, contează foarte mult pentru mine și mai ales mulțumesc că distribui aceste videoclipuri. Știu că foarte mulți dintre voi le distribuiți și le împărtășiți cu cei dragi și vă mulțumesc pe această cale. Este un ajutor absolut fantastic din partea voastră. Hai să vedem. Numărul 2. Eu vă simt pe voi foarte sensibili. Foarte sensibili. Nu știu de ce. E greu vă exprimați. Faceți totul pentru alții. Ia uite. Ei, e o pedeapsă aici. E o ciudățenie care are loc. E o persoană mai dură, așa, mai ascuțită, la limbă, la fapte. Bun.
Aici urmează o schimbare. Uite, cineva vrea să-ți dea niște vorbe de dragoste. Și vorbele astea vor schimba foarte mult cursul lucrurilor. Sunt niște vorbe bune. Poate este o invitație pe care cineva ți-o face undeva. Sau poate să fie vorba despre o nouă persoană care apare. Despre o discuție pe care o ai în relația deja existentă. Da? În momentul de față, în momentul de față, cineva parcă e cam trist aici, cam supărat, cineva e pedepsit sau are o problemă, poate legată de un copil, poate o problemă legată de niște studii, probleme legate de acte. E ca și cum este energia unei persoane care se consideră pedepsită, da? Sau poate e cineva care e mai negativist din fire. Și să vedem, problema aici ține de o femeie. Dacă ești femeie, vezi că soluția la toată povestea asta e la tine. Da? E ca și cum te autopedepsești. Dar dacă ești bărbat, vezi că o femeie aici are un rol important. Persoana asta e cu soluția. Deci la ea în mână e soluția. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Ei, aici da, e un rival, o rivală. Poate sunt niște lucruri ciudate care se petrec aici legate de un drum. Poate ai primit vestea sau urmează să o primești. E și o senzație așa de melancolie în unele cazuri. Da? E ca și cum zici, băi, mă simt mințit, mă simt furat, mă simt sacrificat în situația asta, dar nici n-aș pleca. Da? Ia să vedem ce e cu femeia asta. Uite, este o femeie de carieră aici, este o femeie cunoscută, o femeie foarte respectată, foarte sigură pe ea. Deci dacă ești femeie, vezi că poate te concentrezi prea mult pe zona aceasta. Da? Și atunci uiți de sufletul tău, uiți de plăcerile tale și aici e problema, în principal. În principal. Ai de luat niște hotărâri și nu prea știi încotro. Dar vedem imediat ce urmează. Ia să vedem aici. Bun. Bun. Ce văd aici este un moment în care tu vei reuși să aduci lumina, să aduci pacea în viața ta. Văd o persoană sigură pe ea, este o persoană fidelă, bună, iubitoare, sigură pe ea. Aici undeva mie mi-apare ca un fel de nou început, da? Pentru numărul 2. E un nou început extraordinar de benefic. Da? Este un prieten sincer care ți este alături sau o discuție sinceră pe care o ai cu cineva. Poți să primești un cadou aici în viitorul apropiat sau o recompensă, o recunoaștere. Doar că văd aici o stabilitate mai mare într-o relație sau o dovadă pe care o primești pentru sufletul tău. Și uite, e interesant că mi-a ieșit inelul ăsta, nu știu, primești un inel, îți cumperi o bijuterie. Însă eu aș merge pe ideea că unii aici puteți să aveți o discuție foarte serioasă în viitorul apropiat, fie cu partenerul, în legătură cu relația în sine, da? Încotro se duce, hai să o oficializăm sau poate este vorba despre a face pace într-un contract, într-o colaborare, într-o situație importantă. Ia să vedem noi despre ce e vorba aici. E o persoană care în viitorul apropiat va lua o hotărâre. Da? Și are legătură, uite, cu pedeapsa asta legată de relație. Poate au fost neînțelegeri, poate au fost lucruri ciudate. Și cineva aici era confuz sau este confuz. Ce-i cu inelul ăsta? Deci cineva, nu știu, îți face o propunere undeva la drum cu un inel. Da? Unii poate chiar îl primiți la propriu. Pentru alții este vorba despre o veste care apare de la o persoană care se află undeva la drum. Este o veste bună. Iar dacă ești o persoană singură, uite, poate să apară cineva, dar este o persoană, fie e un bărbat cu un copil, fie este o persoană care e cumva la distanță de tine, deci e în altă țară, e în alt oraș.
Și e ca și cum cineva sacrifică niște bani sau cineva încearcă aici să găsească soluții privind o problemă financiară. Și hai să vedem în final ce se întâmplă, că sunt curioasă. Vedem iarăși o femeie și o zi de sărbătoare, o zi bună. Dacă ești femeie, uite, văd aici o bucurie foarte mare pentru tine în viitor. Deci după această discuție prietenească, da, care poate să vină și cu mici mari înțepături, după această discuție e clar aici că apare o bucurie foarte mare pentru tine, o celebrare, un eveniment mare. Da? Și surpriza, uite, surpriza vine de la o persoană, sigură pe ea. Simt eu aici că în unele cazuri discutăm despre un triunghi amoros sau despre o situație în care, nu știu, mai e o femeie care se bagă, nu știu. Aici poate e ca și cum tu ai deja niște gânduri, da? Și te întâlnești cu o prietenă, ea te sfătuiește, îți dă niște vești bune și îți rezolvi problema cu partenerul. În alte cazuri, simt aici un cuplu care este deja format, da? Sau sunt doi oameni care seamănă, pot fi frați, pot fi rude, pot fi prieteni foarte buni, da? Dar ideea e că, nu știu, mai e cineva care se bagă aici, că se bagă în bine, că în rău, depinde de fiecare. Hai să vedem. Și cu toată povestea asta aici. Aici se ia o hotărâre importantă, e vorba de un sfârșit, da? Un sfârșit care se dorea de foarte mult timp. Și se celebrează acest sfârșit, această eliberare. Schimbarea aceasta pe care am văzut-o eu aici la început, da? Poate să vină la pachet și cu niște minciuni, da? Sau e ca și cum afli și de bine și de rău. Cineva are de gând aici să discutați sincer. Uite, e o discuție sinceră în legătură cu o femeie, cu două femei, nu știu. V-am zis, pentru unii pot fi persoane din familie, din cercul de prieteni. Pentru că, uite, este o hotărâre legată de un sfârșit aici. Și să vedem ce-i cu omul ăsta. E cineva care e misterios aici, da? Sau surpriza vine de la omul ăsta, dar cumva la o vreme de seară, undeva la o petrecere, la o zi sfântă, o zi mare. Poate într-un moment în care ești la o cafea, ești la un ceai, la o plimbare, acolo apare surpriza. E o veste pe care ți-o dă, o discuție pe care o aveți. Da? Uite, e un secret în legătură cu o femeie. Da? Poate persoana asta, știu eu, îți propune ceva. Dar e de dragoste. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în situația asta. Numărul 2. Uite, până acum îngerii zic așa, să-ți lași prietenii să te ajute. Exact ce am intuit eu. Să ceri și să accepti ajutor din partea celorlalți. Este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima pentru a oferi și pentru a primi, că e important să oferi ca să primești, cea mai mare energie dintre toate. Foarte frumos. Îngerii zic că dacă tu te simți atras de această persoană, de cineva, de un domeniu, ți se zice să faci un efort totuși și să lași puțin ideea asta de control deoparte, să mai lași totul și în voia divinității, cum s-ar spune. Cineva aici care, uite, o să-și exprime iubirea într-un moment de pauză, într-un moment de liniște. Și avem să te cunoști mai bine cu cineva. Deci, aici o să te cunoști mai bine cu o persoană, o să afli lucruri noi. Uite, meriți iubire, doar că, din nou, îngerii zic să-ți exprimi iubirea, să faci gesturi romantice, dar, poate știu eu, surpriza asta e că cineva face un gest romantic față de tine. Uite, aici au fost probleme mari. Relație toxică.
decepție, cineva care a mințit, dar se accentuează ideea asta că cineva aici a cam mințit, cineva nu prea a fost atât de sincer, numărul 2. Cineva zice că eu nu pot să accept gândul că tu poți să fii cu altcineva. Deci asta iese clar din ecuație. Un atașament nesănătos aici, deci mai avem cineva care nu este emoțional disponibil, deci fie are pe altcineva, fie inima sa e prin altă parte și acum nu se poate implica, da? Avem o cale divină, deci e cineva care parcă nici nu te ia, nici nu te lasă. Sau poate e vorba de tine, că poate nici tu nu știi ce vrei. Cineva care zice, o să-mi oferi o a doua șansă. Cineva care vrea împăcare. Și că ești prima persoană care mi-apare în minte dimineața. Hai să vedem și tarotul meu ce părere are în legătură cu situația asta, că sunt și eu curioasă. Să vedem ce face omul ăsta aici. Gelozie, bucurie mică. Bani puțin și supărare, intrigi între femei. Persoana asta e ca și cum pune capăt unei situații care e destul de agitată. Parcă e un conflict aici pe care îl are. Sau un conflict pe care îl are cu tine. Și atunci omul ăsta zice, gata, punem punct la conflict. Și uite, primești o invitație care o să te bucure foarte mult. Da? Și care îți arată, nu știu, o dragoste sinceră. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, îți mulțumesc că m-ai urmărit. Și dacă vrei, te invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.